Campania electorală, dintotdeauna, într-o democrație, presupune, are și o componentă de manipulare psihologică. Discursul în sine urmărește obținerea voturilor pentru ceea ce propui tu. Oamenii țineau discursuri, vorbeau la televizor, la radio. Sigur, naziștii au folosit radioul pentru propagandă și manipulare. Dar măcar puteai să înțelegi mecanismele. Acum nu mai înțelegem mecanismele. Dăm like la un grup pe Facebook despre cum se cultivă varza și fără să ne dăm seama, aș vrea să oprește fără să-ți dai seama, după un anumit timp, cineva începe să-ți furnizeze mesaje prin care te manipulează, pentru că se adresează exact temerilor tale, speranțelor tale, angoaselor tale, pe care le știe mai bine decât le știe soția, soțul. Uite, dacă tu mă întrebi că avem liber arbitru în lumea în care trăim acum, fiecare nu știe lumea să scrie, dar știe să acceseze un terminal mobil, eu o să spun că trăim într-o lume asimetrică în care am delegat atât de mult din cogniția noastră unei interfețe automatizate, încât paradoxul prostiei este că folosim niște cârje care ocazional devin rachete nucleare. Și mă întreb dacă avem liber arbitru? Bă, da, că nu te-a obligat nimeni când te-ai dus la magazin să-ți iei telefon smart.